guvernele, mă rog, dar guvernul în acest an și ceva, se duce, după cum rezultă dintr-o medie, acolo mă duc și mă duceam și eu cu gândul, din media ascultătorilor ce au spus, se duc spre nota, și problema e dacă rotunjim la 6 sau nu, așa cum era la Lavinia. Da. Da? I-aș da 6. Eu i-aș da 6 guvernului pentru întreaga gestionare. Dar, într-adevăr, o observație bună este că a fost neomogenă prestația guvernului. Poți să dai o notă din asta statistică, o medie statistică, dar ea nu e foarte edificatoare. Pentru că guvernul, într-adevăr, a avut perioade de bâlbe, a avut perioade de hotărâri politice grosiere, cum au fost cele din toamnă, când au refuzat să instituie carantina pentru că li se părea lor că așa obțină voturi mai multe. Da? Și au fost și, cum în special în ultima perioadă, au fost și măsuri care, iată, s-au dovedit bune până la urmă. Deci... Și-a mai urcat nota. A mai crescut nota, așa că nu cred că e bine să dăm o notă generală aici. Cred că e bine să dăm note pe fiecare porțiune. E mai corect așa, da? Și aici s-a văzut prima parte rău, apoi, să zicem, slab spre bine și, în sfârșit, în ultima parte, bine. Și ajungem cam la un 6. Cam asta este. Dar ajungem la un 6. Cetățenilor? Dom'le, cetățenii au în ultima, au, să spunem așa, eu le-aș da pentru votul pe care l-au dat unui partid născut din pandemie, din contestarea măștii, din contestarea vaccinului, din contestarea rațiunii, așa, pentru asta le-aș da o notă sub cea de trecere, adică ne-aș da, că noi suntem aici la un loc. Luăm o notă mică pentru ce s-a întâmplat la alegeri, și luăm o notă mare, după părerea mea, pentru vaccinare. Pentru faptul că oamenii, totuși, în ciuda propagandei feroce desfășurate de partidul respectiv, posturile de televiziune aferente, site-urile și diversi indivizi, site-uri românești și străine, așa, în ciuda acestei propagande, cifra vaccinaților în clipa de față este neașteptat de bună. Ea nu e mare. Nu e mare, nici un sfert. Nu știu, un sfert din populație să... Nu, e... Da, 3, da. Nu sunt 4 milioane. Nu, ne apropiem. Deci ne apropiem de un sfert. Da? Nu e mare, dar e mai bine decât m-aș fi așteptat eu, având în vedere la ce presiuni mediatice a fost supus acest popor în anul de pandemie. Facem o medie și pentru oameni? Tot pe acolo sau mai mult? Tot un 6 merită? Tot pe acolo, tot așa, nu? Să zicem cu un 8 și cu un 4, tot la un 6 ne-am duce. Dacă mai vine și noi un val. Și guvernul. Piața Victoriei cu Cristian Tudor Popescu și Adriana Nedelea la Europa FM.